pe mine mă bucură că avem niște oameni pe care am și să-i obișnuim de mici cu dezamăgirea, pentru că avem foarte... Să vă prindă bine în viața asta. Da, asta zic, avem foarte mulți fani care sunt puștani, au 14 ani, 16 ani și e important să afli de mic că viața nu e dreaptă, că nu primești ce vrei. Și că oamenii pe care îi admiri sunt niște căcănari infecti. Exact așa, la fel e și cu puștiul ăsta. Eu sunt sigur că el e un băiat de treabă și că a vrut să facă o chestie drăguță, dar nu faci așa ceva, îți iau băieții ăștia de tine. Trebuie să afli că internetul e ca o coajă de banană în spatele care e o bucată de șmircher. În mod sigur o să aluneci pe ea și în mod sigur o să te usture în curul. Deci... Asta e mesajul pe care am vrut să-l transmit din partea echipei care face nimic. No, acum, băieți, o să vă zic că de ce înseamnă Sector 7, care este compania mamă și... Nu, tată și tată. Nu știu dacă știți, dar trebuie să apreciați omul ăsta, Alex Gafton îl cheamă. Este un punker. Este un punker care a fost renegat de comunitate pentru că acum muncește. Așa făcut. Bea bere la care nu-i la bet și alte... Dar doarme tot saltea. Deci a reușit de curând să nu mai doar o saltea pe podea, acum are și ceva lemn pe lângă salteaua aia, ceea ce comunitatea punk se numește pat sau rușine. Selling out. Da, dar omul ăsta e omul pe care l-am întâlnit acum, câți ani sunt? 7-8 ani? Era un punker atunci când era punker, atunci chiar n-avea după ce să bea bere și a avut un vis. Și din păcate pentru el, iată-l împlinit cu noi aici. A avut un vis să facă Sector 7 și să facă clipuri, să râdă lumea. Vă rog, aplaudați-l pe Gafton, un pic așa. Dar în silă. Adică... Trebuie să le îndată. În silă, în spiritul punk, așa la mult. Dar mai dă-te și dracu. Hai că nu mai avem foarte mult timp. Alex, vorbești despre ce urmează să vedem? Da. Asta e un clip care nu a mai apărut anul trecut. Trebuia să apară undeva prin noiembrie. Ne-am luat cu altele, ne-am vândut la corporație ca să facem bani și v-am zis să am ceva sus alea. Și ne-am simțit prost, pentru că el era aproape gata și cumva din faptul că suntem un pic perfecționiști, am tot amânat. Iartă-mă puțin, poți să te opresc? Ce nu știți despre Alex Gaftoni, care este inima, sufletul și coaiele Sector 7, este că el când zice un pic perfecționist, se referă la nivelul de băiat care ștefuiește lentila de la telescopul Hubble. Deci el când zice un pic perfecționist, e omul care vă jur că din 27 de frame-uri vede 28. El când zice că e un pic perfecționist, e genul de om care intră într-o cameră sterilă și miroase un microb. Deci el când zice că era un pic perfecționist, ăsta e rezultatul. A durat 7 luni în plus.